plănuisem să fac un documentar pentru lucrarea mea de doctorat, dar chiar eu nu mai făcusem un film documentar niciodată, lucrasem mai mult pe fotografie documentară și la începutul cercetării de doctorat eu făceam foarte multe fotografii și l-am cunoscut pe domnul Bud, administratorul blocului H2B, care a ajuns să fie studiu de caz și în film. Și văzând că domnul Bud se întâlnește cu mine în fiecare săptămână și îmi povestește despre viața la bloc în cele mai mici detalii, dar în afară de discuțiile extensive cu domnul Bud nu aveam un motiv să fiu acolo și pe de altă parte văzând că e un om foarte sufletist și că recunoșteam cumva tipologia președintelui Asociației de Locatari și în alte orașe și în alte blocuri, mi s-a părut un punct foarte bun din care să învăț despre cultura materială și socială a unui bloc prin film. Și așa am improvizat, aparatul meu foto avea și o funcție video și am învățat cumva făcând multe greșeli, dar în timp ce am făcut filmul. De ce blocul în primul rând? Pentru că blocurile, ca formă de locuire în România, au specificul lor și sunt iubite și urâte de toată lumea. Sunt un motiv pentru care oamenii sunt foarte nostalgici față de perioada socialistă, pentru că de bine de rău aveai slujbă, aveai casă, aveai mașină. Apartamentul poate că nu avea un finisaj foarte bun când l-ai primit, poate că avea probleme pe aici pe acolo și robinetul nu era tocmai cum trebuie, dar era și e mare lucru. Și oamenii au fost foarte entuziasmați față de bloc ca o formă de locuire modernă și contemporană cu restul țărilor socialiste și capitaliste, de fapt. Cei care veneau din afara orașului erau foarte entuziasmați. Pe măsură ce timpul a trecut și finisajele din ce în ce mai mult s-au tocit, blocurile au îmbătrânit, orașele au îmbătrânit și orașele ca Piatra au îmbătrânit și s-au dezgolit. Un oraș post-industrial care a pierdut foarte mulți oameni datorită emigrației, a devenit din ce în ce mai greu să ai grijă de bloc. Apoi, de ce eu? Eu sunt din Piatra Neamț și plecasem din Piatra la 11 ani la facultate în Olanda. De atunci am tot fost plecată și mă întorceam din când în când și vedeam că blocurile pe care le fotografiam eu în liceu se schimbau din ce în ce mai mult. Orașul gri, cumva prototipul imaginației orașului post-socialist gri, cu multe blocuri, era din ce în ce mai colorat și culoarea venea dintr-un strat inegal de izolare termică. Nu știu de fapt știu în alte orașe cum este, dar da. Am început să fiu curioasă despre bloc. Și de ce acum? Datorită izolației de care ziceam că e un program al Uniunii Europene care reabilitează blocurile, de care știți cu siguranță, și m-a făcut foarte curioasă să văd cum se traduce în viața de zi cu zi un program așa amplu. Au fost multe, unele ale mele strict, pentru că de bine de rău, dacă înainte studiasem alte spații, alte țări, acum nu numai că era țara mea, era orașul meu, numai că era orașul meu, era blocul de vis-a-vis de cel lângă care am locuit. Uneori mi era greu să regăsesc în mine deosebitul și care era acolo dintr-un lucru foarte banal. O țeavă, un calorifer, un apometru, o centrală termică. Sunt lucruri cu adevărat fascinante pentru că aduc socialul și politicul la oaltă, dar mi-a fost un pic greu la început. Când vine vorba de accesul la blocul în sine, au fost câteva dificultăți din punctul de vedere al asocierii mele cu domnul Bud, care este un om extraordinar și care este într-adevăr iubit de mulți oameni din bloc, dar care creează suspiciuni prin funcția sa. Știu mulți oameni în multe blocuri care fug de administratorul de bloc. Din momentul în care eu eram asociată cu dânsul, fugeau și de mine. Asta nu-i bai, dar într-o țară care a avut totuși, în care securitatea a lăsat urme, când vine vorba de suspiciune și de acces la informație și oamenii sunt mai reținuți, pe de-o parte, și în care imaginația despre cercetare este un formular și un gest rapid, ai venit, ai plecat, eu nu mai plecam. Și a trebuit să conving și să-mi justific bunele intenții deseori, uneori a fost greu, pentru că eu am făcut tot cumva și cât am avut răbdare să mă întâlnesc cu oameni care aveau în același timp viața lor de zi cu zi, prioritățile lor. Eu aveam zile libere pe care le foloseam altfel. Mă duceam la arhivele statului, de exemplu,
sau la arhiva ziarului Ceahlăul din anii 70, în care se construiseră blocurile. Și timpul ăsta în plus mi-a permis să capăt cumva greutate istorică, să am o greutate istorică în proiect. În același timp a fost un exercițiu de răbdare care m-a încercat foarte tare. Nu știi dacă ești un cercetător bun până la sfârșit, când vezi câte informații ai. Cred că m-a schimbat în sensul că mi-a dat mai mult curaj decât aveam înainte să abordez un subiect în funcție de necesitățile metodologice pe care le are. A fost prima oară când am spus și ce dacă n-am încercat asta înainte, hai să vedem. Și mi-a dat încredere. Și mi-a dat încredere mai ales ca cercetător, cumva legând de întrebarea trecută legată de femei. Eu eram cercetător în primul rând și nu femeie în primul rând și mi-a dat încrederea asta în a duce până la capăt un proiect și în a încerca ceva nou fără nicio teamă. De exemplu, spuneam că atunci când așteptam să am accesul s-a înrădăcinat într-un timp destul de îndelungat. A durat un pic până când oamenii s-au obișnuit cu mine și am învățat să am foarte multă răbdare și să folosesc alte surse de informații ca să întregesc filmul până la capăt. De exemplu, am căutat imagini de arhivă cu orașul, pe care le-am folosit până la urmă, care au fost un prilej, din nou, de învățare despre oraș. Și în proiectul următor, abia aștept să lucrez cu filmul și să duc ideea asta mai departe și legătura dintre casele oamenilor în spațiul ăsta comun, care naște foarte mult o socialitate foarte importantă și foarte interesantă. M-a făcut mai curioasă. Sunt foarte bucuroasă. În primul rând, ca o mică paranteză, eu fiind în Oxford și fiind prietenă cu antropologi din Manchester care lucrează într-un fel foarte concret cu filmul, i-am admirat mereu pentru felul ăsta foarte netemător față de tehnicalități, pe când programul din Oxford e un pic mai teoretic. Asta a fost o foarte mare bucurie, din mai multe puncte de vedere. Odată pentru că și eu m-am format văzând documentare pe care le știam de la Astra și venind la Astra. Am cunoscut-o pe Ilana, editorul care a pus filmul cap la cap, tot la Astra. Și e un punct de reper foarte drag mie. Și apoi pentru că acum, venind la Astra ca regizor, împart un proiect pe care eu îl cunosc foarte bine și care mi este foarte intim, cu oameni care vor cunoaște blocul din alt unghi. E un pretext, e important și în sinea lui și mă bucură, dar este un pretext ca oamenii să vorbească despre subiecte pe care poate nu l-ar aborda. Fie că e vorba de efortul către îngrijirea blocului, fie că e vorba de calculul apei și al căldurii și un personaj important și prezent, omniprezent, ca administratorul de bloc.